Că vine să cu coana. Asta nu merge zon mai mare. Ăla o să-l întind așa pe lângă perete, să se face cu timp, să și așa, uite, că îi două pe lângă. Da. E ca să mă Vai, ce a fost acolo. El n-a fost curățat niciodată în viață. Cred că ajunge. Hai. Asta e și dintr-un coș. Era pe filmat. coș? E pe filmat, o filmez. Era pe coș? Era în coș. În coș.